Victor Ponta azi a încercat în modul cel mai josnic să ascundă problema plagiatului cu o petardă. Ce este mai grav este că instituția premierului, tribuna oficială a Guvernului României, a ajuns să fie folosită în atacuri politice abjecte în cadrul unei campanii electorale pe care noi o ducem într-un mod corect. Atât domnul premier cât și ministrul Agriculturii s-au transformat în grăjdani pentru Voiculescu. Doamna Rela Ștefănescu, despre care s-a vorbit astăzi, nu este și nu a fost membru PDL. A venit în Ministerul Agriculturii mulți ani în urmă, din Ministerul Administrației, după ce a lucrat cu domnul ministru liberal Paul Dobre. Și a lucrat în Ministerul Agriculturii cu mai mulți miniștri liberali, începând cu Dan Motreanu, Remeș, a lucrat cu Dacian Cioloș, a lucrat inclusiv cu Ilie Sârbu, socrul domnului Victor Ponta. PDL nu are nicio legătură cu tot ce s-a zis astăzi de la tribuna oficială a Guvernului. Primul ministru Ponta a ridicat minciuna la rang de politică de stat. În fiecare zi primim noi confirmări. Domnul prim-ministru, dacă vrea să vorbească despre agricultură, ar trebui să vorbească în primul rând despre prețul la pâine, care crește continuu și va crește până la sfârșitul anului, datorită producțiilor reduse de grâu, și despre subvențiile în agricultură, pe care le-a pus într-un mare risc prin abordarea pe care a avut-o față de statul de drept, astfel încât fiecare fermier român are riscul de a pierde 130 de euro pe hectar în anii următori, datorită relației proaste pe care guvernul are cu Comisia Europeană. Domnul Ponta nu a explicat încă de ce l-a numit ministrul agriculturii pe domnul Daniel Constantin, care este încă dator vândut domnului Voiculescu. Și am avut zilele acestea acest dosar în justiție cu ICA, unde evaluările sunt în jur a 60 de milioane de euro pagubă pe care MADR-ul le-a suferit în procesul de privatizare. Îi cere domnului Victor Ponta să spună public dacă nu crede că este o incompatibilitate între un ministru dator unei persoane care se află în proces cu ministerul pe care îl conduce. În același timp, îi cerem domnului ministru Daniel Constantin să ne spună care este starea la zi a datoriei sale către domnul Voiculescu, având în vedere că salariul de ministru nu acoperă nici deprecierea cursului pentru datoria pe care o are către acesta. Mulțumesc! O zi bună!